tuturor! Sunt Alexia și astăzi ne revenim cu un nou videoclip, care astăzi, pentru prima dată în premieră, voi face pe acest canal slime. Eu am mai făcut și în trecut foarte multe slime-uri. Aveam colecții întregi de vreo 100 de slime-uri. Aveam foarte multe. Bun, și să vă... Nu am găsit spumă de ras, dar merge și fără. Voi face butter slime. Deci, pentru a face butter slime, ok, începem cu ce ar trebui. Un bol, ceva cu care să amestecați. Eu decât o linguriță, dar cred că e bună, nu mai caut nimic. Așa, o linguriță. Ceva în care să-l puteți pune pentru a nu se usca. Așa. Eu am așa un container. Clay pentru a fi butter. Nu l-am deschis deloc și e greu să deschis. Apoi am glicerină boraxată. Nu, calizează. Și apoi și vă mai trebuie și apoi aracet, ultimul lucru. Let's go. Ok. Scuzați-mă de cine în spate pentru că... Da. Sper. E bun. Pentru că eu văd dacă e bun după miros, da, abia acum miros, ca să văd dacă e bun. Nu voi pune pe tot. Bineînțeles că nu voi pune pe tot. Cam atât am pus, după cum puteți observa prin bol. Dar vă mai arăt și așa. Nu pot să... Oh, bulă. Cred că o să arunc chestia asta. O să o pun pe... Ala și ăsta că nu mai îmi trebuie. Da. Nu mai pun culoare pentru că asta e deja colorat. Da. Îi pun direct glicerina, care e nouă. Gata, cam atât. Nu știu, mai pun. Se formează, adică deja s-a format. Am pus multă glicerina și se formează imediat. Pune și lingura. Am făcut-o, nu știu, am făcut-o mult prea... Slime. Nu știu ce e asta negreală, nu știu. O pun aici. Nu știu ce era în bol. Că am spălat bolul, dar ce știu. Mai a rămas pe acolo. Am făcut imediat. Da. Oh. E stretchy. Bine, nu chiar stretchy. E bun. E bun să-l întinzi. Deci ai făcut cu lipici transparent pentru că bola. Nu știu, o să mai fac slime-uri. Cred că asta va fi un canal de slime. Dar nu înțeleg ce chestia asta. Aveam bolul curat. M-a străduit prea mult să-l curăț. În fine. Aici, așa. Și vedem cum ce sunt. Astea să luăm toate. Vezi cum faci să dai pe jos. Scuzați. E un mini slime. Pe mine nu prea mă interesează când se întinde. Acum, cred că e prea mult clay pentru slime atât. Așa. Moale. Ce moale
îl scot. Nu cred că pot să-l pun pe tot. Wow, ce verde frumos. Sau îl pun pe tot. Nu știu, văd o cantitate mică la început. O las pe asta. Nu sunt sigură. O mai pun. Sau, știți ceva? Nu am dat banii degeaba pe el. Îl pun pe tot. Îl întind eu puțin așa. Hai. Și pun slime. Clay-ul. Voi pune mai întâi puțin pentru că îmi place să încep cu puțin. Și apoi pun și pe asta așa. Așa, sper rețeta unui butter slime. Ce strechi. Ce culoare. Butter slime, ce să ai. Super. Îl ador. E super strecky. Mamă, ce sentiment. Vă recomand să vă butter slime-ul. Adică toate slime-urile sunt frumoase. Cred că mâine voi face încă un slime. Nu știu. Îmi place super mult. Deci e super. Foarte bun. Mie îmi place. Și va fi păstrat. Va fi păstrat aici. Sau nu cape aici. Cape. Sper că cape, ca să nu mai pun dita mai cutia. Nu prea. E cam prea mare pentru cutie. Pentru că știți, era doar puțin clay acolo. Clay era puțin cu slime-ul care și el era foarte mare, dar era. Avea, nu știu, era destul. Slime-ul și nu cape. Like. Și un verde frumos. Îl pun aici, îl voi păstra în cutia asta. Nu știu dacă se mai micșorează, doamne, o pun în asta. Sper să nu arunc. Să nu uit. Dar mai fac o încercare. Trebuie să pun prin toate părțile. Dar nu are rost. Oricum, da să încapă, sper. Sper, cred. Doamne, să încapă, că am pus prin toate colțurile. Nu mai gândesc eu, dar în fine îl voi păstra pentru moment în cutia asta. Și asta nu voi arunca. Da. Bun. Și dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, share și subscribe. Eu am fost Alessia, așa că